Vă salut, elevii clasei a 11-a. Sunt Svetlana Sandu Grosu, profesor de limba și literatura română în Liceul Teoretic Gheorghe Asache, Chișinău. Astăzi, după simbioza dintre elementele tradiționale și moderne în opera lui Arghezi, continuăm a merge pe calea modernismului și avem ca subiect al orii orientarea omului spre divinitate în psalmii arghezieni. În cadrul acestei lecții vom defini sau chiar vom recunoaște noțiunea de psalm. Vom diferenția trăsăturile poetului psalmist și, evident, vom sintetiza importanța divinității pentru om în baza operii Psalmul al doilea, de Tudor Arghezi. Noțiunea de psalm nu este una nouă pentru dumneavoastră, fiindcă în acest an, chiar în semestrul întâi, atunci când ați valorificat conținuturile la epoca renașterii, după ce ați trecut prin panteonul umaniștilor români, ați avut la studiu psaltirea în versuri de Dosoftei. Evident că ați avut ocazia a lucra cu psalmul 46, de ce nu, poate la extindere ați avut și psalmul 136. Pornind de la cunoștințele pe care dumneavoastră le aveți, actualizăm noțiunea de psalm, care conform dicționarului are o origine neogreacă, fiind echivalent cu un cântec la harpă. Semantica acestui cuvânt a evoluat la imn religios biblic. La forma de plural, psalm este o culegere formată din 151 de psalmi cuprins în Vechiul Testament și care alcătuiesc psaltirea. Actualmente avem și sensul de poezie lirică, primordial rămânând cel de cântec de factură religioasă. Amintesc că una dintre cele 69 cărți care sunt în Sfânta Scriptură este Psaltirea sau Cartea Psalmii din Vechiul Testament. Psalmii biblici sunt compuși de regele David, aproximativ cu 1000 de ani înaintea ierii noastre. În Biblie sunt 151 de psalmi, 150 canonici, într-o preamărire a lui Dumnezeu, și un psalm necanonic în care David încearcă a se preamări pe sine. Psalmii sunt utilizați și actualmente în cultul ortodox la fiecare slujbă divină. Șerban Cioculescu menționează, atunci când vorbește despre Tudor Arghezi, că acesta are un suflet faustean în care nu se lășluiesc numai două suflete, ci se ciocnesc principiile contradictorii ale omului modern. În așa fel, opera lui Tudor Arghezi este străbătută de două atitudini ireconciliabile. E vorba de contestarea ierarhiei valorilor stabilite și setea de absolut, de transcendent, atitudini din care au rezultat poeziile intitulate psalmi, din volumul Cuvinte potrivite. Atunci când definim psalmii arghezieni, am apelat la exegeza lui Nicolae Balotă, care îi echivalează cu niște monologuri ale celui care glăsuiește în pustiu, sau mai bine zis, vox clamantis in deserto, care duce la o rugă, având echivalentul de cânt, de ce nu chiar și invocare. Psalmii arghezieni, la număr conform criticii literare a lui Nicolae Balotă, sunt 17 canonici, apropo, și la Arghezi critica literară menționează că are 17 psalmi canonici, completându-se cu volumul Printre psalmi, menționat a fi necanonic, fiindcă, de fapt, sunt niște poeme în proză, acel volum propriu menționat mai sus. Psalmii lui Tudor Arghezi au în titlu o completare, unul dintre versuri, Bună oară, psalm 1, aș putea vecia cu tovărășie, 2, sunt vinovat că am râvnit, 3, tare sunt singur, Doamne, și pieziș, și psalmul 17, Doamne, Tu singur văd că mi-ai rămas. Versuri sugestive. Ultimul psalm este menționat că figurează chiar ca o poezie neterminată, fiind stilistic cel mai apropiat de psalmii scripturari. În psalmii arghezieni atestăm trei accepții ale divinității. Religioasă, în sensul unui panteism de surginte populară. Gnoseologică, divinitatea se identifică cu adevărul absolut ca țintă supremă a omului. Estetică, Dumnezeu este visul meu din toate cel frumos.
În speranța că ați reușit să lecturați primii psalmi din opera argheziană, venim astăzi cu textul suport Psalm 2, Sunt vinovat că am râvnit, mesajul acestuia fiind ușor presupus, intuit, chiar din titlul completare care îl avem. Un apropo, rugasem să fie lecturați acești primi doi psalmi, fiindcă în editurile actuale am remarcat că figurează 15 psalmi, conform exegezii lui Nicolae Balut avem 17. Evident că am remarcat schimbarea cu locul la psalmului 1 și psalmului 2 în editura volumelor de opere actuale. Am să vă propun lectura acestui psalm în caz dacă nu ați reușit a-l citi. Sunt vinovat că am râvnit mereu numai la bun oprit. Eu am dorit de bunurile toate. M-am strecurat cu noaptea în cetate și am prădat-o în somn și în vis, cu brațul întins, cu pumnul închis. Pasul pe marmur tăcut călca lin ca în lut. Steagul nopții, desfășat cu stele, adăpostea faptele mele și adormea străjerii în uliți răzimați pe șutiți. Iar când plecam călare cu trofee, furasem și câte o femeie cu părul de tutun, cu dudațiții neagră, cu ochii de lăstun. Ispitele ușoare și blajinii n-au fost și nu sunt pentru mine. În blidul meu, ca și în cugetare, deprins am gustul otrăvit și tare. Mă scald în gheață și mă culc pestei, unde de beznă eu frământ scântei. Unde tăcere scutur cătușa, dobor cu lanțurile ușa. Când mă găsesc în pisc, primejdea o caut și o isc. Mi-aleg poteca strâmtă ca să trec, ducât încârcă muntele întreg. Păcatul meu adevărat e mult mai greu și neiertat. Cercasem eu, cu arcul meu, să te răston pe tine, Dumnezeu. Tâlcar de ceruri, îmi făcui solia să-ți jefuiesc cu vulturii tăria. Dar eu, râvnind în taină la bunurile toate, ți-am auzit cuvântul zicând că nu se poate. În această operă, precum și în fiecare dintre psalmii lui Tudor Argheze, avem un Deus absconditus, un Dumnezeu ascuns, și poetul convertit în psalmist, care visează să umple până la vârf pocalul păcatului pentru a-l bea cu voluptate până la fund. Citez: Sunt vinovat că am râvnit mereu numai la bun oprit. Eu am dorit de bunurile toate. M-am strecurat cu noaptea în cetate și am prădat-o în somn și în vis, cu brațul întins, cu pumnul închis. Acest sunt vinovat nu respiră câtuși de puțin căința davidică a celui ce mărturisește Domnului său în Psalmul 50, cel mai bine cunoscut de o bună parte dintre creștini, că fără de legea mea eu o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Psalmistul arghezean îl înfruntă pe cel davidic, care condamnă dorința de bun oprit, că se laudă păcătosul cu poftele sufletului, iar cel ce face strâmbătate pe sine se binecuvântează. Versurile mi-aleg poteca strâmtă ca să trec, ducând în cârcă muntele întreg, asemenea alesului care preferă, conform unor texte scripturare, cărarea îngustă, poarta strântă, acest răzvrătit încearcă imposibilul. Imaginea lui Sisif, alt răsculat, pedepsit al zeilor, supus unui efort fără sfârșit și van, se impune ca un termen de comparație. Psalmistul știe să săvârșească singurul păcat neiertat, deci face pasul decisiv al rupturii cu divinitatea. Ca un alt Prometeu, prin agresiunea sa, el încearcă de fapt deicidul. Citez: Păcatul meu adevărat e mult mai greu și neiertat. Cercasem eu cu arcul meu să te răston pe tine, Dumnezeu. Tălcar de ceruri îmi făcui solia, să-ți jefuiesc cu vulturii tăria. Limita pământescului este în nelimitatul verbului. Dar eu, râvnind în taină la bunurile toate, ți-am auzit cuvântul zicând că nu se poate. Nu se poate al slăbiciunii umane este nu se poate al tăriei divine. Acolo unde încetează cuvântul omului în revoltă, începe cuvântul lui Dumnezeu care e o preleștea. Astfel, poetul convertit în psalmist este cuprins de sentimentul singurătății, tare sunt singur, Doamne, și pieziș. De multe ori apelează la rugăciune, ruga mea e fără cuvinte, este un vânător, cercasem eu cu arcul meu să te dobor pe tine, și nu în ultimul rând este revoltat că nu are niciun răspuns, aflându-se în ipostaza lui Toma necredinciosul. Vreau să pipă și să urlu, este. Generalizând,
Important este să subliniem că psalmistul se izbăvește de acel zid de ceață al neființii, încât poate spune că, cu adevărat, divinitatea pentru el este neantul omului. Dialogul psalmistului cu Domnul fiind echivalent cu lupta cu neantul. În așa fel, psalmii argezieni reflectă un spirit însetat de absolut și ilustrează zbuciumul sufletesc al omului însetat de divin, adică sublinează perpetua orientare spre divinitate a umanității. Spre final, elevii clasei a 11-a v-aș ruga să vă puneți în ipostaza de scriitor și dacă ar fi să redactați și dumneavoastră un psalm, să gândiți ce rugă ați avea. Vă las cu meditația despre eventualul psalm pe care urmează să-l gândiți și vă zic că o zi bună în continuare!